Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flori de Loto, numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și ca de fiecare dată mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură atemporală, fără limită de timp, așa cum v-am obișnuit, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. Desigur, dragilor, nu uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți viitorul, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care, într-o mai mică sau mai mare măsură, au o legătură cu Zodia Fecioară. De asemenea, dacă nu veți rezona cu această lectură, nu face nimic, puteți să vizionați celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi, poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus, ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura, trebuie să vă spun că în acest moment am așteptat destul de mult timp, am pierdut destul de mult timp, pentru că am niște vecini care ascultă muzică, iar pereții, aici unde mă aflu eu, sunt destul de subțiri încât să aud efectiv această muzică să răzbată până la mine, așa că dacă sper sper să-mi publice YouTube-ul lectura, da, și să nu am ceva probleme de drepturi de autor din cauza acestei muzici care se aude. Și de asemenea sper să fie vocea mea mai puternică decât muzica, în așa fel încât să nu am nicio problemă și să pot publica această lectură. Dar în cazul în care se aude cumva pe fundal, să știți despre ce este vorba. Bun, dragii mei, haideți să începem și să vedem care este energia voastră, dragilor din Fecioară, în acest moment în care voi urmăriți această lectură. În ce situație se află, dragii mei din Fecioară în acest moment? Haideți să vedem. Aha, niciun loc ca acasă. Foarte interesant. Necesitatea de a avea acea siguranță. Și o energie yang, o energie masculină. Dragii mei, se pare că voi în acest moment sunteți ori traversați o perioadă, sau ați traversat recent o perioadă de anumite conflicte posibil, sau o perioadă de schimbări bruște în viața voastră, o perioadă un pic de instabilitate, aș spune. Poate că a trebuit să fiți un pic mai flexibil, să vă adaptați unor anumite situații destul de tensionate din viața voastră. Și în acest moment sunteți foarte determinați cu această energie yang, care ne vorbește de hotărâre, de acțiune, de putere, de voință. Sunteți foarte determinați, poate chiar să ajungeți în locul pe care voi îl numiți casă, la propriu, da? În acea locație care pentru voi este importantă și unde voi vă simțiți în siguranță, unde voi vă simțiți cel mai bine. Sau poate unii dintre voi pur și simplu simțiți nevoia de a vă proteja, de a face tot ce ține de voi pentru a vă proteja, pentru a avea acea siguranță într-o anumită situație. Și trebuie să vă spun că probabil că sunteți într-o perioadă în care sunteți un pic mai individualiști, adică vă concentrați mai mult pe voi, da? Un pic mai mult pe voi și încercați să faceți lucruri cât mai originale cu această energie yang. Aveți potențial și sunt mari șanse ca ceea ce voi gândiți să se și realizeze, da? Cumva să manifestați și să se și realizeze. Sau poate pur și simplu sunteți într-o perioadă în care vă place, nu știu, să stați mai mult voi cu voi și să vă concentrați mai mult pe voi. Haideți să vedem din punct de vedere profesional ce vine pentru dragii mei din Fecioară în următoarea perioadă de când urmăriți această lectură. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară?
Bun, și avem Marea Preoteasă care... se pare că am două variante, dar haideți să mai scoatem o carte și să vedem care din ele este, da. Dragilor, se pare că unii dintre voi recent, poate la locul de muncă sau unde vă desfășurați voi activitatea, indiferent că poate aveți propria voastră activitate și aveți asociați sau angajați sau poate voi lucrați la un anumit job, e posibil să fie auzit anumite bârfe, să fie auzit despre anumite invidii vis-a-vis de voi. Asta îmi spune că cumva voi le știți, dar nu le spuneți și nu le scoateți la suprafață, dar cam știți cine sunt autorii, ca să zic așa. Cavalerul de spade vorbește de semne de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător, care e posibil să fie cumva implicat în această situație. Dacă nu, îmi vorbește de un bun moment, cumva, de a cere ceva ce voi vă doriți din punctul ăsta de vedere profesional. Nu știu, că poate vreți o avansare, că poate vreți, dom'le, știi, mai punem și mie ceva bănuți la salariu, da? Și atunci cumva, tocmai pentru că aflați anumite informații, dar asta ar fi partea a doua, aflați anumite informații din bârfe, din tot felul de discuții care se țin acolo în jurul tău, cumva vei profita de ele în așa fel încât să transform toate aceste informații în ceva benefic pentru tine. Faptul că avem și un paj de bâte pe partea asta muncii îmi spune că toate aceste schimbări vor fi favorabile pentru tine și îți vor aduce stabilitate din punct de vedere profesional. Dacă sunteți în căutarea unui job, cam același lucru, da? Profitați de anumite informații pe care e posibil să le auziți în discuții puerile, în discuții, cum să spun eu, la care nu te aștepți, dar tu preiei informația și faci în așa fel încât să o transformi în ceva benefic pentru tine. De ce? Pentru că pajul de bâte îmi vorbește de schimbări favorabile, îmi vorbește de un nou job, de un interviu care se poate transforma într-o șansă pozitivă, cu răspuns pozitiv pentru tine. Mergem mai departe, de să vedem pe partea asta a bănuților. Cu bănuții aș spune că, din punctul ăsta de vedere, vai, extraordinar. Dragilor, cred că e o bucurie pe partea asta a banilor, deci știți că la noi e o superstiție, când te mănâncă nasul pe din afară, că te bucuri extraordinar de tare, deci eu am început așa brusc, dintr-o dată. Deci, dragilor, cu finanțele sunteți destul de echilibrați. Îmi cer scuze, dar nu pot bate cărțile decât cu o mână. Deci, finanțele sunt destul de echilibrate, cel puțin, în ultima perioadă au fost destul de echilibrate. Și ce să vezi, avem și un nou de cupe care îmi vorbește de o lovitură de noroc. O lovitură de noroc, ori recuperați niște bani care până acum poate nu credeți că e mai recuperat, sau poate pur și simplu apare un câștig spontan. Un câștig total neașteptat pentru voi, dragilor. Iar asta, cu pajul de monede, îmi vorbește de, cum să spun eu, să nu vă lăsați purtați de val de acest câștig, da? Pentru că se pare că va fi un câștig destul de bun și să ziceți, domne, nu mai îmi trebuie jobul pentru că, uite, am bani, îmi permit. Să nu faceți lucrul ăsta, da? Pentru cei care sunteți în această situație. Dar nu vă gândiți, domne, dar am bani acum, lasă că pot să renunț la jobul ăsta, că uite am cu ce, da? Trebuie să aveți răbdare și să lăsați ca lucrurile să se așeze un pic, da? Până să luați o decizie de genul ăsta. Bun, haideți să vedem pe partea asta a dragostei cum stați, pentru cei care sunteți într-o pereche. Dacă se mai aud chiar și țipete, dragilor, mii de scuze, nu mai pot să amân aceste lecturi, trebuie să le fac și am tot așteptat
Astăzi, de exemplu, a stat o grămadă de ore să aștept să zic doar să termină, dar se pare că nu am avut noroc și eu încerc să-mi fac lecturile mele așa cum v-am obișnuit. Deci, pentru cei care sunteți într-o pereche, în dragoste, ceva v-a dezamăgit profund, aș spune, pe unii dintre voi. Și a venit posibil, din partea, nu știu dacă unii dintre voi aveți ca și pereche pe cineva în zodii sau care are legătură cu zodiile de apă, rac, pești sau scorpion. Este o dezamăgire profundă. Trei ăsta de spade pe partea dragostei îmi vorbește de discuții, de secrete, de neînțelegeri, de decepții. Trebuie să vă spun că unii dintre voi poate vă gândiți chiar la un divorț sau poate vă gândiți chiar la o separare. Dar aici, cu această regină de cupe, trebuie să vă spun că nu, sunt involucrate zodiile de apă, dragii mei dragi. Și cinciul ăsta de cupe nu-mi place, dar trebuie să vi-l spun. Se pare că nu se mai poate salva, din păcate, relația. Dacă n-aș fi avut acest 5 de cupe aici, ar fi fost ceva, dar din păcate trebuie să vă spun că chiar dacă încă există sentimente, să nu aveți impresia că nu există, adică că au dispărut de tot. Nu știu dacă de la voi sau de la persoana de interes care vă interesează, la perechea voastră. Ceva mai există acolo, dar totuși unul dintre voi nu vede lucrurile astea. Nu știu dacă sunteți voi sau dacă e persoana de lângă voi. Nu vedeți, pur și simplu. Sunteți atât de îndurerați, atât de dezamăgiți, aș putea spune mai mult, încât nu vedeți că mai există totuși niște sentimente, mai există totuși niște lucruri care există. Ori la voi, ori la persoana de lângă voi. Acum trebuie să vă spun un lucru. Se poate salva această relație dacă există resurse. Asta ce înseamnă? Dacă într-adevăr mai există sentimente, dacă într-adevăr există voință de a salva. Dacă se mai poate salva. Din păcate, mie asta îmi spun cărțile pentru cei care poate veți rezona cu această parte a lecturii. Haideți să vedem, cât privește persoana voastră de interes, această energie, aș spune că este, încă mai are ceva, deci sentimente sunt. Și eu aș spune că e posibil să intuiască, ori persoana voastră de interes, să intuiască cumva că ceva acolo în voi mai există și că ar mai avea ceva șanse. Sau poate voi intuiți. Aici trebuie să adaptați, da? Fiind vorba de o pereche și fiind o lectură generală, trebuie să adaptați, da? Pentru că e posibil ca ceea ce eu spun probabil vis-a-vis de persoana voastră de interes să se potrivească la voi. Și atunci, tocmai de aceea vă spun să adaptați. Da? Deci, dar oricum, ceva nu este definitiv, în sensul că ceva acolo mai există. Da? După cum bine vedem, s-au vărsat 3 cupe, dar 2 încă au rămas, pe care, indiferent cât le-ați întoarce spatele, ele există acolo. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei. Cei care sunteți singurei, avem un as de spade care îmi vorbește de acea conștientizare. Sunteți într-un moment în viața voastră în care sunteți pregătiți să începeți o nouă relație. Da? Cumva v-ați dat seama, ați concluzionat, ați vindecat rănile pe care le-ați avut în interiorul vostru și în ultima perioadă vă simțiți pregătiți să aveți o nouă relație. Da? Sunteți pregătiți, ca să zic așa, să iubiți din nou. Avem un 7 de monede care îmi spune că sunt șanse mari
ca persoana aia pe care tu o cauți să vină către tine. Chiar dacă așteptarea asta îți cam dă bătăi de cap. Unii dintre voi e posibil să aștepte de ceva vreme și trebuie să vine cu un, mai mult să zic așa, vine cu un avertisment acest 9 de spade și acela de, indiferent cât de mult îți dorești și cât de pregătit te simți să intri într-o relație, nu uita că încrederea se câștigă. Nu vine din fabrică. Dar nu te grăbi și nu, cum să spun eu, să fii un pic circumspectă, în sensul să fii un pic atent în persoanele recent cunoscute și să nu le acorzi încredere așa din prima. Cam asta e mesajul pe care mi-l transmite mie acest 9 de spade. Da? Acum, asta tocmai pentru a preveni să fii rănită. Haideți să vedem ce mesaj au spiritele animalelor pentru voi sau care e spiritul care vrea să-ți transmită un mesaj. Avem parteneriat și avem acest puffin care sincer să fiu, am așa vagă idee cum se numește în traducere. Din păcate nu mi-amintesc în acest moment. Îmi cer scuze pentru asta. Cert este că ne spune în felul următor: acceptă-te pe tine și culoarea personalității tale. Simte-te încrezător fiind așa cum ești tu. Tu ești cel care aduce bucurie. Lasă-i pe cei din jurul tău să hrănească, să te hrănească, să te protejeze. Dacă ai nevoie de ajutor, cere-l, pentru că lucrul în echipă îți va aduce cele mai bune rezultate. Este un îndemn de a nu sta singură, atunci când ai câte o problemă, când ai câte un lucru de rezolvat sau când ai anumite gânduri negre care îți dau ocol, nu te izola. Da? Profită de oamenii în care tu simți că poți avea încredere din jurul tău, pentru că ei te pot ajuta ori să traversezi, chiar dacă nu te ajută la modul fizic, poate te ajută cu o vorbă bună, poate te ajută cu un sfat bun. Da? Cumva intră în acest parteneriat cu cei care într-adevăr merită încrederea ta. Acum, haideți să vedem ce mesaj au îngerii pentru voi, dragilor, din Fecioară pentru următoarea perioadă. Și avem go for it, da? Nu mai sta și treci la acțiune, ar veni așa într-o traducere liberă. Și ne spune în felul următor: rugăciunile tale au fost ascultate. Suntem lângă tine încă de la început și continuăm să te veghem atât pe tine cât și toate persoanele care sunt implicate într-un mod sau altul în situația actuală. Nu te îndepărta de drum și fii sigură că vei ajunge departe. Este un mesaj, aș spune, destul de exact, care trebuie să ajungă la anumite persoane dintre voi care în acest moment probabil traversează o perioadă, au o situație care implică mai multe persoane. Da? Și în care voi v-ați rugat la divinitate, la univers, la cine vreți voi, în funcție de ce credință aveți fiecare, v-ați rugat efectiv, poate să găsiți o soluție, să găsiți o ieșire, da, din respectiva situație, așa că cumva îngerii îți spun: știi, suntem lângă tine, tu nu te îndepărta de drumul tău și de ce ai tu de făcut, pentru că în felul ăsta vei ajunge departe. Este un îndemn că chiar și atunci când lucrurile se mișcă încet, ele se mișcă cu un scop. Da? Și dacă bine am văzut cam tot ce se întâmplă la nivel mondial, ne arată de fapt că nu aduce anul, ci aduce ceasul. Da? Așa că voi nu vă abateți și mențineți-vă poziția, pentru că lucrurile la finalul drumului o să vedeți că veți avea un rezultat pozitiv. Bun, dragilor, aceasta a fost lectura pentru voi.
Mă bucur că v-am avut alături, mă bucur că ați fost lângă mine la această lectură. Dacă ați rezonat, dacă v-a plăcut și poate nu v-ați abonat, eu vă aștept cu mare drag să vă abonați, este gratuit, cum de asemenea nu uitați de like-uri, de comentarii, de distribuiri care mă pot ajuta ca aceste lecturi să ajungă și la alte persoane. Cu mulțumirile de rigoare, până data viitoare, când ne vom reîntâlni, numai bine vă doresc, multă energie pozitivă și multă lumină în suflete și în gânduri. Să fiți iubiți, dragilor!